faceți planuri pentru mâine. Vreau să vă invit pe toți la mine, căci este ziua mea și tot ce va conta e doar distracția. Vă promit să fie totul super, dar să știți că nu vreau doar... Bună ziua! Ne permiteți să intrăm un pic la voi? Așa, cine e Andreea? Eu. Andreea, noi suntem echipa Surpriză Domiciliu și noi știm că tu azi ești îmbăgeată, ai împlinit o vârstă frumușică de 7 anișori, corect? Da. Așa, uite, purașul are pentru tine în dar un ursuleț, ține ursulețul, un coș cu fructe, puraș pune-l jos. Așa, bunica Elena, cine-i? Eu. Nevoastră, avem un buchet de flori, poftim. Și avem și un tort frumos și gustos. Îți place? Da. Așa, cum crezi de la cine e surpriza? Spune-mi o dată. Mama. Mama, sigur, are și un mesaj pentru tine. Încă atunci când te-ai născut, eu am înțeles că viața, sufletul și iubirea mea îți aparține. Tu ești motivul pe care eu respir și trăiesc. Chiar dacă sunt foarte departe de tine, inima mea mereu se gândește la tine și sunt mereu cu gândul la tine, draga mea fiică, te iubesc enorm de mult. Draga mea, îți urez să fii mereu fericită, să nu cunoști ce înseamnă tristețe, dezamăgire sau cădere, să nu plângi niciodată, fiindcă lacrimile tale vor însemna mici răni în inima mea. Fii mereu protejată, ocrotită, iubită și apreciată, comora mea. Te iubesc nespus de mult. La mulți ani! Scumpa mea mamă, vreau să-ți mulțumesc din suflet pentru că mi-ai dat viață. Datorită ție am dat viață fiicei mele și datorită ție sunt ceea ce am ajuns astăzi. Mă închin până la pământ în fața ta, dragă mamă. În semn de mulțumire, mulțumesc pentru tot ce faci pentru mine. Vă iubesc nespus de mult. Cu mult drag, fiica și mama Svetlana. Ține felicitare! Câteva cuvinte pentru mami, te rugăm aici. Mulțumesc, mama. E doar de tine. Au, vrei să căpezi purașul? Mamica, dumneavoastră, ce spuneți, fiicei? Mulțumesc, Svetlana. Mulți ani înainte și ție. Bravo! Până zor, vom zbura peste nor și vom simți aceleași fiori. Cu prietenii mei voi visa până la cer, vom împărți aceleași plăceri. Vom dansa până zor, vom zbura peste nor și vom simți aceleași fiori. De ziua mea, de ziua mea, de ziua mea.